Salutare toți, bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi o să ne jucăm Standoff 2. După cum vedeți, am intrat pe Standoff și totuși m-am prefăcut că am aprins video-ul, dar nu l-am aprins și vorbeam singur. Și na, am intrat într-un meci și prostul de mine am ieșit din cauza mobizenului. Și m-a scos din meci și am vrut să mă joc un meci 3v3 alias și na. Acum aia e, se mai întâmplă, nu, aia e. Bun, acum începem altă meci. O provinche 3v3. Pardon, scuzați, na. Bă, deja am început. Ok, bun. Nu se mai pune. Copile, unde ești să te ba la cur? L-am luat cu lama. Dă-mă aici niște. Trebuie că l-a luat pe ave... What? M-a luat prin perete botul. Cam vezi. Bă, acum jucăm 3v2, what the hell? Bă, și nu putem să jucăm sigur. Ba da, putem juca, dar ăsta nu e alias, e 3v3 alias. Și... Bă, what? De unde avem atâți bani? Ce ăștia sunt hackeri? What? What? De ce au început cu arma? What the heck? Și șnițel de avion. Eu aveam numai 800 de bănuți. În fine. Aoleu, ce prost nu am fost. Am uitat să-mi iau deagle, dar aia e. Dacă vă plac titlurile, scrieți în comentarii. Sper că unul avea AVP. Bă! Trebuia să iau cu lama, dar în fine. Ultima rundă și câștigăm, cred. Mamă, mâncați-și gura ta. Am rămas cu 4 HP că era să mă batu cu pistolul, botul meu. Hai, ultima rundă, frate. Deci e ultima rundă. Așa că mai avem 45. Pe 90 ăsta am. Ai grijă, poate te mai prind că trântești astea. Bun, băieți, am revenit, dar a venit mama mea. Și na, opa! Am câștigat, tată, bine! Și că nu am văzut nimic cum am făcut. Nu, n-am terminat clipul, e deja 3-0. Da. Trebuie să nu te stai pe colțat. Bun, băieți, am revenit. Acum mănânc ceva, că mi-e foame rău. Aveam poftă de căpșuni. Scuzați-mă că vă fac poftă. Să revină mama.
Am fost aici un pic. Mor. Mi-a furat AVP-ul, botul. Așa. Bun. Deci vă lau cu compresor. Tachetă cu compresor. Și nu uită să-mi iau compresor. Bă! Că-mi trag acum pumpica. Nu murea Exodarius. Cine mai e ăsta, mă? Că pe mine mă cheamă Nanias. Ah. Bă! Fix 3000. Na, ce face, bă, bot. Bă, ce vreme iernoasă e afară acolo, pe stand-off. La voi e vremea frumoasă, că la mine da. Eu nu zic în alte orașe, dacă sunteți în alte orașe, spuneți-mi eu am terminat de grătate. Ok, nu mai așa, legendary. Bă, hai mă. Ne luăm pe la spate. GG, bă, hali, compresor. Bă, ce bot ești. Bă, hacker. What? Omul meu juca cu pistole și m-a și bătut botul. Compresor. Tu ești tu meu. Un fel de vreau să știi că eu te fac bine. Îți mulțumesc că ne-ai plecat cu mine. Bun, deci mai iau durere de burtă. Aoleu. Ce bun ești. Au. Unde sunteți, boți? Bă, boții au venit pe la spate. Au vrut să vină pe la spate, dar nu i-am lăsat. Unde ești, mă? Aragați cu 4... Arabia Saudită. Bun! Am câștigat! Dacă vă plac cuțitele, scrieți în comentarii. Darius e un os. Au. 50 jota. 250 trebuia, că am câștigat. Mă duc până la toaletă, boys. Și
Cam atât a fost cu acest live. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. V-am pupat, pa, pa!